Salut toată lumea, eu sunt Emi și bine v-am găsit la un nou episod de Clash Royale. Foarte multe mesaje și nu mai iau în Clash. Nu o să deschidem chesturile pentru că nu vreau. Și aici, dacă ați urmărit episodul trecut, mi-a făcut review un deck care merge când nu merge. Merge când vrea și când nu vrea. Am rămas puțin în urmă, la arena 6. Am scăzut. Și am băgat, nu eu am băgat. A băgat Răsii Golemul. Pentru că și mi s-a părut destul de bun oricum. Hai și Wizardul, care e legendar și îmi place foarte mult. Inițial nu-mi plăcea, dar ce-o fi? Fucker! This is a fucker! Pac în viață, pac în viață din nou. Pac, dă pumnișori acolo, dă-i. Dacă te bag un giant, mor. Ceau, dă-i, bomba finală, nu, mă omor un bombă handicapat. Dar nu știu dacă am arrows. Băga mesh. Dă-i, du-te. Sau nu te duci. Hihihi. Hog înainte. Ce păcat. Da. Eu sunt curios. Ai Fizzer de vorbește franceză? Dar parcă s-ar screme mai mult. Nu mă dezamăgeai, Fizzer de... Probleme. Nu mă dezamăgeai. Golem pregătit. Hog, du-te! Noroc. Băgăm tot ce putem de aer, să distribuție de aer și băgăm hog și rage, ca să câștigăm. Și băgăm arrows în scurbă. Și dăm să deschidem asta. Golden chest-ul. Și să-mi lăsați în comentarii dacă ați vrea să fac live-uri pe YouTube normal. Adică să-mi ziceți, nu să-mi lăsați ce comentarii. Bomb. Hog. Du-te! Mai am, cred că distrins de 600 și fac și ceva și îmi fac și hogul de 6 și să fie super tare. Pentru că se dea extrem de mult de mult. Ce să faci? Dacă are, de fapt, un hog. Care e super.
De ce băgai ai sincer? Să-mi lăsați și în comentarii vouă ce legendare vă plac. În afară de Sparky, că ăsta e iubit de toată lumea. Au-i pregătit. Și du-te! Câștigam un turn. Îl luăm și pe al doilea în turn. Băgăm niște arrows, să mai curățe. Nu, nu. Fogul pregătit, pregătit. Mai urmează doar să-i punem la atac. Și câștigăm. Ce? Stai pe loc. Nu. De ce? De ce skeleton? Haha. De bomb. De fucking bomb. Cu Hog înainte și Rage. Să fie și el acolo. Yay, se băgă. Hog de 6. Aoleo, câtă viață are Hogul de 6? 1200 și ceva. 230 și... nu, 240 damage. Plus încă 160 damage pe secundă. Deci o să dea la, cred că 300 și ceva. Dar info nu pot să dau, vreau să văd info. Așa, ce fac? Interesant. Uitați-vă. Acesta mi l-a făcut de fapt Răzvi, care, după cum a zis el, este anti-PK. Și mi-am apus și ajuns la 7. Yay! Nu știu câta oară. Cred că am rămas cu acel de cum. Da, anti-PK. Anti-Giant Skeleton. Și Giant. Dar e bun și acesta. De ce să nu fie bun? Dar de ce nu? Wizard-ul pentru că poate să distrugă minioni. Și pregătit să băgăm Dark Prince-ul. Și Goblin Barrel aici. Valkyra de rahat, ce ești? Yay, distrugem un turn. Perfect. Duceți-vă minionii mei. Să nu aibă arrows, să nu aibă arrows. Da, nu are arrows. Dar are witch. De 3 chiar. Vine pe ca! Nu s-ai suzor. Da.
Da. Du-te, Dark. Da, de unde? Pregătit Wizard. Incorrect. 8 de 6, toată lumea are 8 de 6. Mai puțin răzvi, îl are de 4. Să nu aibă witch, să nu bage witch. Sau fireball, da. Ice Wizard de aici. Vine pe care în spate. Wizard pe undeva pe aici. Și Goblin, sau nu de Goblin, dar prințul să avem ceva de mai mult de atac, ceva. Goblin berele pe aici. Și îl facem verzită. Fucking shit. Ia asta în față. 22 de secunde, trebuie să facem ceva în 22 de secunde. Nu mai am baterie. Yes! L-am bătut. 3 stele, super! Domnul Dragoș. Ok, asta a fost episodul de azi. Noi ne vedem data viitoare. Până atunci, multă baftă!